Salut! Urmărești un nou episod din Maker Podcast, un proiect Maker Studio, locul în care mi-am propus să vorbesc cu creatorii de conținut despre cum au devenit makeri în online. Unul dintre ei este și Edi Brandabura, invitatul meu de astăzi, care, pe lângă creator de conținut, este și reporter la știri. Meme, mulțumesc pentru invitație și mă bucur să fiu aici. Ai înțeles, ai reținut cum ți-a zis Fatih? Da, am repetat în meme. Ok, poți să-mi spui așa, e în regulă. Ce faci, Edi, cum ești? Astăzi sunt bine, acum sunt bine și în perioada asta din viață sunt ok. Ok. Puțin obosit, am fost la job de dimineață, dar am fost acasă, 20 de minute power nap și am ajuns aici. Super, ești destul de activ, ești în formă. Cum e să stai în America o lună de zile? Toată lumea s-a uitat la contentul tău și te-a urmărit o lună de zile. Cum a fost experiența? Știi că experiența asta mi-a colorat așa un pic viața. Pentru că ajunsesem așa la un punct... am intrat așa într-o discuție serioasă, dar chiar ajunsesem la un punct în care aveam foarte multe întrebări legate despre ce vreau să fac eu, cum sunt eu ca persoană, ce pot să fac mai departe în viața mea și uite, am avut o perioadă asta de o lună de zile în care am reușit să stau și cu mine și să mă gândesc ce vreau să fac, să-mi recalibrez toate gândurile și asta a fost cel mai mare avantaj al vacanței astea. Adică nu regret nici o secundă că a fost o lună de zile. Dacă era 2 săptămâni, nu era deloc de ajuns. În 2 săptămâni abia m-am dezmeticit că sunt acolo. Cu siguranță a fost o super experiență și am văzut că ai făcut și content de acolo. Da. Cu gândul ăsta am plecat oricum. Contentul l-am făcut undeva spre final. Am aglomerat toată perioada de final și am făcut vloguri de acolo. Am făcut în special pentru YouTube și contentul a fost în felul următor. M-am gândit ce aș putea să fac de acolo, așa încât să fie interesant și pentru cei care se uită de aici, de acasă. Adică să nu fie neapărat doar pentru comunitatea mea. Pentru că am început, cu un vlog de acolo pentru comunitate. Am mers acolo, oamenii care mă urmăresc pe YouTube mă știu și poate că erau curioși unii dintre ei cum este experiența asta pentru noi, că am fost un grup de 3 persoane. 3 prieteni și m-am gândit cum aș putea să ajung și la ceilalți oameni, să fac un content care să fie plăcut și pentru ceilalți. Și m-am gândit să îi întreb pe oamenii din America, pentru că nu prea am văzut genul ăsta de content, abia apoi am descoperit că am mai făcut lumea treaba asta. M-am gândit să-i întreb ce știu ei despre România. Pentru că mi-am dat seama că acolo eu am descoperit foarte multe lucruri despre locul respectiv. Eu am fost în California, în LA, acolo am stat o lună întreagă. Și am descoperit foarte multe lucruri despre care eu nici măcar nu știam. Am intrat într-o lume nouă, am mai fost în vizită în mai multe țări din Europa și așa, dar niciodată nu am descoperit un loc care să fie atât de diferit de România. Și atunci m-am gândit că cel mai mișto contrast ar fi să întreb și eu pe oamenii ăia ce știu despre țara noastră. Unii dintre ei cu care am vorbit, bine, nu erau toți americani, erau și unii dintre ei erau și turiști, unii au fost și în România, alții habar n-aveau de România. De la unii am aflat niște lucruri de care nici măcar eu nu știam despre țara noastră. Mi-a zis o tipă care era din Africa, de exemplu că în Niger sau Nigeria, nu mai știu sigur cum a zis, există la ei ceea ce se numește aurul românesc și că la ei e foarte popular. Eu treaba asta nu știam despre noi. Și apoi, sigur, uite, am mai fost vlog încă nu e postat, dar va fi postat când o să apară asta. Am fost la un restaurant românesc din LA, nu știu dacă știi, există 2 restaurante românești acolo. Unul dintre ele este, de fapt, într-un orășel aproape de LA și cu mâncare românească, adică sarmale. Autentic. Da, autentic românească, adică sarmale, ciorbă, mămăligă, bulți și așa mai departe. Și există un alt loc care se numește parcă Lemon Papi, mi se pare, unde am fost și eu și am mâncat. Acolo e mâncare românească mai din Ardeal. Adică era și bulzi, era și paprikaș și cum se numește mâncarea aia tot așa ardelenească, seamănă cu paprikaș, cum se numește, am uitat. Gulaș. Și am gustat din mâncărurile alea. Ți-a plăcut? Mi-a plăcut. Și mi-a plăcut la ele că erau puțin mai light decât astea de la noi. Noastre. Da. Dar ai
cu ocazia asta ai profitat și ai luat ceva conținut și pentru știri, să le dai în știri? Erai și cu ochiul jurnalistului, să zic acolo, sau doar al creatorului de conținut? Am încercat să mă detașez de treaba asta, că am avut nevoie, chiar am avut nevoie de o pauză de la asta, dar am făcut un singur lucru pentru știri. Am filmat, într-un meniu ceva ce mi s-a părut, o chestie care o să se întâmple și la noi. Eu știu că undeva de la finalul lui decembrie sau de la începutul anului viitor, dacă chiar o să se întâmple, va trebui ca în meniurile restaurantelor să scrie și numărul de calorii pe care îl conține fiecare ingredient din meniu. Și am văzut că acolo deja se întâmplă asta și am filmat pentru că știam că vom face știre și să fie util și pentru... Și deja astăzi a fost folosit filmarea într-un material. Asta e super. Da. Mi se pare foarte interesant cum mixezi aceste două joburi, cel de creator de conținut în online și reporter. Zi-mi cum e, fiind cele două ipostaze. Știi că din afară pare puțin, poate pentru cineva care nu face toate sau nu face mai multe lucruri deodată, pare ceva greu de făcut sau așa. Diferit. Dar eu făcând deja asta nu mi se mai pare atât de, nu știu, complicat sau complex. Mi se pare că fac parte din viața mea și că asta fac deja. Sigur că e la managementul timpului și la câteodată sunt niște momente de presiune în minte. Asta v-am spus care... cum te descurci cu timpul să împarți cele două? Prioritar, având în vedere că am un contract încheiat, este să merg și să fac jobul pentru care sunt angajat și apoi timpul care îmi rămâne liber îl rezerv pentru content. Adevărul e că eu de când m-am angajat am făcut mai puțin content pentru că timpul nu mi-a mai permis atât de tare să fac la fel de mult cum făceam înainte, dar am reușit să integrez puțin și mi-a luat cam 2 ani până când să reușesc să ajung să le împart așa cum vreau eu, adică să fie undeva jumătate și jumătate. Ți-ai dat seama că ai nevoie de mai mult timp pentru online ca să poți să faci ce-ți dorești? Vrei să crești, vrei să faci mai mult conținut, vrei să, nu știu, să te dezvolți într-o anumită zonă, ai planuri în direcția asta? Da, sigur, am planuri întotdeauna să mă dezvolt și să fac proiecte, pentru că ideile vin nu pot să le stăpânesc, vin și trebuie să le fac. Întotdeauna am fost așa, adică a trebuit, întotdeauna când am avut energia asta de drive-ul ăsta de a face de a face ceva, energia asta creativă, întotdeauna a trebuit să o dau afară undeva și întotdeauna am făcut asta. Deci, da, legat de partea cu rezervat mai mult timp, deocamdată ăsta mi-e timpul și, nu știu, sunt câteva ore pe zi acolo, iar restul timpului cred că depinde mai mult de mine cum îl fructific, adică să aloc mai mult timp din timpul meu liber pentru asta. Dar mie nu mi se pare că, cel puțin la partea de creare de conținut online, nu mi se pare că aloc din timpul meu liber, pentru că e ceva ce îmi place atât de mult încât nu consider ceva ce trebuie să fac neapărat. E o pasiune. E o pasiune care a devenit atât de puternică încât o fac, nu știu, ca și când ar fi timpul meu liber. Ai satisfacție și îți place asta. Da. Ce ai luat din online, din ce faci în online ai luat și te ajută ca reporter și invers? Din ce ai învățat, din ce faci ca reporter și pui în practică în online? S-a făcut un mix foarte frumos între cele două. Okay. Când am venit, sunt mai multe lucruri, să știi, nu doar din online. Eu am făcut și voluntariat și am făcut parte dintr-o trupă de teatru, lucruri care m-au dezvoltat mult în direcția de drive-ului ăsta de a face lucruri și de a-mi fructifica creativitatea. M-au ajutat să reușesc să fac content pe online. Capacitatea asta de a face content pe online am dus-o la partea de știri, adică știu să-mi folosesc creativitatea astfel încât să împachetez un produs bun și știu asta despre mine. Și pe de altă parte, ce m-a ajutat foarte mult din partea de știri este faptul că am descoperit despre mine că pot să vorbesc cu oamenii sau la un moment dat
Adevărul este că profesia asta m-a împins în niște limite de câteva ori și unul dintre cele mai mari achievement-uri pe care le recunosc acum, poate că sunt și mai multe, dar nu mi-am dat eu seama de ele încă, dar unul dintre cele mai mari este faptul că reușesc să vorbesc cu o persoană și să port o conversație, să nu fie frică să pun întrebări, să fiu dezvolt atunci când port o conversație. Asta e cea mai mare calitate și să reușesc să fac un discurs, să-mi pun ideile în cap și să reușesc să fac un discurs de la început și până la sfârșit. Sunt curios ce te challenge-uiește mai mult, un brief venit de la un client, de la un brand sau subiectul unei știri, poate? Sunt două lucruri diferite. Să știi că mai ușor mi se pare să fac un brief de la un client. Și asta pentru că mie îmi place mai mult să fac content online. Și atunci, fiind o pasiune atât de mare de-a mea, să fac un brief tot făcând ceva creativ, mi se pare un lucru în plus de care trebuie să țin cont în materiale. Pe de altă parte, la știri este o alt fel de responsabilitate. Pentru că, cel puțin unde lucrez eu, se uită foarte multă lume din toate categoriile sociale și trebuie să fac un material astfel încât să-l înțeleagă și un om care nu știe nimic despre subiectul respectiv și omul care știe totul despre subiectul respectiv și nu pot să dau în bară cu el. Ai și un alt public acolo, practic, sau acoperi de fapt mai multe publicuri. Sunt mai multe publicuri, dar publicul din online este, în principal, sunt tineri. Gen Z. Da, exact. Și oamenii de la televizor sunt generația următoare. Cred că nu? Care e următoarea? Millennials. Da, și da. mai mult de atât chiar, adică milenial. Chiar și 20 și ceva încolo, după Gen Z, 35 și mai sus de atât, adică probabil până spre 60, poate chiar mai mult. Pentru că e interesant modul ăsta în care mixezi cele două joburi. Ai simțit sau simți că din ceea ce faci online trebuie să fii foarte atent la conținutul pe care îl realizezi și îl postezi, pentru că îți poate afecta reputația, imaginea cea de jurnalist la televiziune și nu e orice televiziune, vorbim de ProTV. Ceea ce fac în online, să-mi afecteze imaginea de la TV. Adică ești atent la mod ce postezi, la cum faci lucrurile, la ce spui? Păi sunt atent la ce postez și ce spun. Asta pentru că, în primul rând, e un contract în care eu n-am voie să stric imaginea companiei respective și țin cont de asta. În același timp, eu când m-am dus și m-am angajat, au știut pe cine iau acolo și cred că sunt primul reporter care face reportaje în hanorac și tenis și cu cercel în ureche de acolo. Și m-au acceptat exact așa cum sunt și știu că așa sunt eu și cred că cel mai important în chestia asta este că atâta timp cât ești tu și atunci când faci treaba asta, adică să nu mă fi pus într-un costum sau în niște cămăși, atunci când sunt eu, reușesc să fac cele mai bune materiale. Și ți-ai păstrat stilul cumva și identitatea ta și la știri și în online. Dar n-aveam cum să schimb. Dacă îmi schimbam stilul, nu mai eram acolo. În momentul în care s-a întâmplat poate să ai situații să te recunoască oamenii în afară, în offline, de unde te știau sau te-au zis că te-au văzut la TV sau te-au văzut pe TikTok? Cei mai mulți oameni care m-au oprit vreodată pe stradă sunt din online, pentru că sunt tineri și au curajul să intre în vorbă, sunt mai dezvolți și așa mai departe. Sunt și oameni care îmi spun, parcă te-am văzut la știri, oameni, dar 30 plus, 40 plus, care îmi spun, da, eu te știu pe tine, că te știu de la televizor, că mă uit la știri. Și mai ales prietenii îmi spun că părinții lor se uită și că m-au văzut acolo și așa mai departe, da. Părinții ce zic când te văd? Când te văd cele două ipostaze, deci te văd în online și te văd și la știri. Păi, cred că s-au obișnuit, nu știu. Se bucură, îți dai seama, cred că se bucură. Nu știu să zic eu, ei sigur știu să zică mai bine, dar probabil că fericirea unui părinte sau mare parte din fericirea unui părinte este să-și vadă copiii împliniți, poate, sau fericiți și atunci
văzându-mă pe mine că fac asta, probabil că sunt și ei împliniți din punctul ăsta de vedere. Povesteam de TikTok. Hai să vedem puțin cu online-ul. Care a fost momentul în care ai început tu să fii vizibil în online? Cu ce ai început? Povestea lungă sau cea scurtă? Hai să o luăm pe cea un pic mai scurtă. Ok. Povestea scurtă este că eu venisem aici în București să fac facultatea de actorie prima dată, pentru că am făcut parte dintr-o trupă de teatru la liceu și mi-am dorit să merg pe drumul ăsta și am decis să vin aici la facultatea de actorie din București. Am picat, n-am intrat la admitere și aveam varianta de rezervă jurnalism, așa am ajuns eu să fac jurnalism. Numai că la început, în primele luni când am început facultatea, simțeam, pentru că am tăiat dintr-o dată partea asta cu trupa de teatru, care a reprezentat o parte foarte importantă din viața mea, în dezvoltarea mea, vreau să zic, am rupt atât de brusc încât simțeam totuși că am o energie creativă care trebuie dată mai departe și mi-am făcut canal de YouTube. Am plecat într-o aventură, dacă vrei să-i zic așa, cu prietenii. Ne-am dus cu autostopul la Constanța, vreo 6 oameni într-o dubă și am plantat un ghiocel acolo. Asta a fost scopul nostru, să luăm un ghiocel. Am luat un ghiocel de la cineva din Piața Romană și am vrut să-l plantăm pe malul mării la Constanța, unde e cazinou. Și am filmat cu telefonul și din tot ce am filmat a ieșit un vlog. Și ăla a fost și primul vlog pe care l-ai pus? Ăla a fost și primul vlog și ăla a fost începutul. De acolo mi-au venit o grămadă de idei la început. La început este un sac plin de idei și le-am dat pe toate. Apoi se mai calmează puțin, dar vreau să zic că după ce, dacă cel puțin eu am observat, dacă fac pauze, se adună iar și trebuie să le dau. Că n-am stare. Deci încerci să arunci ideile astea creative cumva în vloguri, în postări, în contentul pe care îl faci. Și eu așa sunt făcut oricum. Întotdeauna am făcut lucruri pentru oameni. Orice am făcut. Și asta îmi place să fac. Asta mă face pe mine fericit. Să-i văd pe oamenii pentru care să fac eu ce mă face fericit și să-i văd pe oameni fericiți făcând lucrul ăsta, mă face și mai fericit. Și atunci de asta am făcut toate lucrurile pe care le-am făcut vreodată. Voluntariat, am făcut parte din trupa de teatru, de asta mi-am făcut vlogul, de asta am ales și să fac asta cu știrile, pentru că tot pentru oameni la oameni. La oameni. Am văzut, practic, din categorie, vorbind despre YouTube, am văzut și seria aceea de videouri pe care le făceai, cele parodii, fără muzică. Mamă, da. Și ajungem la momentul acela și vorbim practic și de alte canale, momentul acela, 2019. Mi s-a părut că ăla a fost momentul în care tu ai devenit foarte cunoscut, ai ieșit în evidență cu viralul acela în preajma alegerilor prezidențiale. Da, am văzut un clip cred că în state făcuse cineva o idee asta de a pune voce sau sunete peste un clip muzical. Și având în vedere că erau alegerile și că era un foc foarte aprins atunci între Iohannis și Dăncilă, am zis, de ce să mai relaxăm puțin treaba, fraților, și hai să ne distrăm. S-au adunat niște momente amuzante de ale lor și am făcut, de fapt, invers, i-am făcut pe ei din vorbele pe care le-au zis în discursurile lor să cânte melodia Gașca mea. Cumva s-a viralizat atât de mult, a ajuns la radiouri, la televizor, vloggerul care nu știu ce a făcut cu Iohannis. Erai subiect de știri la momentul ăla, m-am uitat și am văzut și erai subiect de știri cu treaba asta. Și ce mi s-a părut interesant e că urcați, dacă nu greșesc, ai urcat pe Facebook asta, nu? Pe pagina de Facebook. Da. Și mi s-a părut interesant că tu, practic, aveai o comunitate foarte mică. Și la momentul și în continuare Facebook-ul pentru tine nu e platforma principală când ai urcat video ăsta, dar s-a propagat extraordinar. Da, păi asta e datorită echipei mele de impresariat artistic, management, care mi-a recomandat să urc clipul pe Facebook pentru că este un cont de la care s-ar uita oamenii care stau pe Facebook. Și au avut dreptate. Vezi, unul dintre avantajele pentru care e bine să lucrezi cu oamenii, să ai o echipă. Pentru că îți dau niște idei la care nici nu te-ai fi gândit. Dacă rămânea pe YouTube, clipul ăla făcea... Acum a trecut, cred că făcuse oricum 1 milion de vizualizări atunci.
Dar pe Facebook s-a viralizat mult mai rapid, cred că într-o zi făcuse 1 milion de vizualizări. Ce crezi că a stat la baza viralizării acelui clip? Nota asta de fan. Adică lumea era atât de... Știi, noi românii oricum suntem caterincoși. Ne place caterinca și mie îmi place caterinca. Și de asta l-am și făcut. Și știam că oamenilor o să le placă. Pentru că știu ce fel de umor au oamenii și era un subiect, cele două personaje erau în centrul atenției la momentul ăla, încât simplu fapt că apăreau era un trigger să te uiți. După ce am văzut că ai mai continuat și pe YouTube, ai mai pus anumite videoclipuri și ai mai vreo 2 care au depășit 1 milion de views, ai mai făcut câteva clipuri în stilul ăsta. Am mai văzut câteva și mi s-au părut amuzante și au fost și apreciate de comunitatea ta. Da, am tras toată seva ce se putea din genul ăla de content. Aș mai fi făcut. Adevărul e că aș mai fi făcut și chiar și cu politicieni mi-ar fi făcut, numai că m-am angajat și din responsabilitatea pe care am simțit-o față de job și față de oamenii cu care interacționează toți colegii mei de acolo, am zis să opresc partea asta cu politicienii. Am mai făcut cu clipuri muzicale ale artiștilor. Am văzut pe cel cu Dorian Popa. Da, prima dată mi le-au dat jos unii dintre ei, pentru că cred că așa e politica atunci când apare o parte din clip, să ți-l scoată direct. Și atunci trebuia să vorbesc cu echipele lor, să-i rog să mi le pună înapoi. Mă rog, atunci, oricum, canalele mele nu erau mari. Cred că pe YouTube cred că aveam 20.000 de urmăritori, ceva de genul ăsta. Și atunci, asta a fost. Cum a fost când ai ajuns la 100.000 și a venit butonul de la YouTube? Mamă, deci știam că o să vină momentul ăsta, că mi-am dorit. Dar a fost, nu știu, este una dintre cele mai mari bucurii ale mele. Butonul ăla, adică plăcuța aia pe care am primit-o de la YouTube, este așa ca o parte, ca și cum ar fi plecat o parte din sufletul meu și a fost pusă acolo. A fost o super satisfacție pentru tine. Da. A fost, nu știu, doar recunoașterea faptului că am meritat să fac tot ce am făcut până atunci. Oricum, pentru mine a meritat și merită să fac asta în continuare. Numai că aia e doar reprezentarea fizică a muncii tale, cumva, tot ce faci tu acolo. Este practic comunitatea mea acolo. Și interesant, cu toate astea, nu YouTube-ul e cel mai mare canal al tău acum, ci TikTok-ul. Undeva la 500.000 aproape de follower și vreo 15 milioane de likes, am văzut eu. Da. Când a apărut, eu aveam și Musical.ly, înainte să fie TikTok, se numea Musical.ly și eram obsedat de Musical.ly. Îmi plăcea foarte tare, dar nu făceam content. Eram obsedat doar să văd. Atunci nici nu aveam YouTube, oricum, nu făceam content. Și când s-a lansat TikTok, am început să fac și eu clipuri, care am văzut că au prins, pentru că nu erau foarte mulți creatori atunci la început. Când te-ai apucat de TikTok? Fix când a început valul la mare? Când a început? De la startul? Înainte să înceapă valul. Înainte. Adică am prins fix primul val. Și asta m-a ajutat pe mine să-mi formez acolo comunitatea de pe TikTok. Primul val, pentru că nu erau foarte mulți creatori, ți-am spus, și oamenii urmăreau ce exista. Și probabil că le-a plăcut și de asta. Ce încerci să faci? Ai o strategie pe TikTok? Încerci să faci un anumit tip de content? Te duci, cum spuneai tu, după ce îți place ție să faci ce te face fericit, sau ții cont de ce vor oamenii să vadă mai mult de la tine? Nu am o strategie. Niciodată nu am avut o strategie fixă. Am știut... am avut în cap ce vreau să fac și ce simțeam la momentul respectiv. Pentru că știi ce se întâmplă? De obicei oamenii reacționează bine atunci când tu te simți bine făcând conținutul respectiv. Ceea ce vor oamenii să vadă, oamenii vor să vadă multe lucruri și de asta există tot felul de creatori de diferite tipuri și personalități diferite. Și sigur că au variante. Dacă vrei să vezi un alt tip de conținut, te duci și vezi altceva. La mine vezi un anumit tip de conținut și mă vezi pe mine sau, conținutul pe care îl produc.
Deci eu întotdeauna m-am gândit că atunci când fac și chiar se simte, atunci când fac cu bucurie contentul, se simte și la oameni. Și atunci devine vizibil. Ziceai de public și de categorii. Unde te nișezi tu cumva? În ce categorie te încadra? Întotdeauna fac contentul pentru oamenii care sunt de aceeași vârstă cu mine. Întotdeauna am făcut asta. Întotdeauna m-am gândit că vorbesc cu o persoană de vârstă cu mine. Dar am ținut cont și de faptul că sunt și oameni de alte vârste care se uită și am făcut discursul sau contentul în așa fel încât să-l înțeleagă și ei. Mă refer la, evident, oamenii care sunt mai mari decât mine, îl înțeleg. Mă refer la copii, că știu că se uită și copii. Sunt mulți copii care se uită și cumva am simțit și o responsabilitate la un moment dat față de ei, pentru că, sigur, am trecut și eu prin aceleași etape ale vârstei și dacă pot să îi ajut în orice fel, o fac. Nu știu cum să explic. Adică adaptez conținutul astfel încât să fie util? Da, să fie și util. Încerci să vorbești despre subiecte care să fie în etapa asta a vârstei, să le fie utile, poate să învețe ceva din asta? Da, și întotdeauna mi-a plăcut să dau mai departe din ce am învățat. Că spre norocul meu am dat niște oameni în viață care m-au învățat niște lucruri foarte bune, cred eu, și mi-a plăcut întotdeauna să le dau mai departe. Adică degeaba le țin pentru mine și le cunosc doar eu. Ok, le țin pentru mine și le știu, dar vreau să le dau și mai departe. Poate ajută oamenii care se uită. Pentru că oamenii se uită de obicei la persoane în care se regăsesc. Și atunci, știind că genul de oameni care se uită la mine sunt asemănători cu mine, probabil că au aceleași nevoi, la un moment dat, preocupări, și dacă pot să le dau mai departe din informațiile pe care le-am învățat eu în viață și lucrurile pe care le știu, cu cel mai mare drag. De asta fac întotdeauna. Hai să vedem puțin cum e cu Instagram, că și acolo ai o pagină. Dacă pe TikTok cumva ai o comunitate destul de mare, adică ești un macro-influencer, poate spre influencer, comunitatea pe Instagram e mai mică. Cumva mai fi în categoria de micro-influencer. Nu îi acorzi foarte multă atenție, pentru ce îl folosești, cum te raportezi la Instagram? Pe celelalte platforme le folosesc pentru conținut. Produc conținut și îl postez acolo. Pe Instagram este mai personal pentru mine. Nu l-am luat de fapt, nu l-am luat niciodată ca pe o platformă pe care eu să creez conținut. Conținutul meu îl găsești pe YouTube și pe TikTok. Pe Instagram mă găsești pe mine. Adică oamenii care îmi văd conținutul pe celelalte platforme și poate le place personalitatea mea sau de mine sau să regăsesc sau mai știu eu ce, vin și acolo. Și eu la fel, de asta folosesc Instagram-ul pentru oamenii despre care mă interesează în mod particular. De asta îl folosesc. Și am văzut că ai și un site care e mai degrabă ca o carte de vizită pentru tine. Da, am făcut site-ul ăsta cu un prieten care m-a ajutat pentru că se pricepea și am vrut să am treaba asta în care să se găsească toate butoanele către rețelele sociale. Asta am vrut să fie, de fapt. Și nu știu, poate pentru cineva care descoperă pentru prima dată sau mă descoperă pentru prima dată. Și vrea să ajungă pe canalul respectiv. Și e genul site. Să intră pe site. La îndemâna tuturor. Și să știi că o singură dată m-a contactat cineva de pe site, cred că a fost un brand, dacă nu mă înșel, și m-a contactat de pe site și au văzut site-ul și au văzut adresa de mail și așa și m-au contactat și am zis, eu la un moment dat și uitasem. La un moment dat a și expirat site-ul respectiv, că e deja de vreo un an jumate, ceva de genul ăsta. Și am zis, poftim de site, frate? Deci de acolo a venit. Da. Și ai zis că e bine să-l ții până la urmă. Da. Și cine știe, în viitor o să am nevoie de domeniul edibrandabura.ro. Am înțeles. Am vrut să rezerv. Bun. Deci ai tot mixul ăsta de canale, dar focusul tău se îndreaptă spre TikTok și YouTube, clar. Da. Care a fost momentul în care au venit brandurile către tine? Are legătură cu momentul la viral din 2019? S-a întâmplat după? Nu pot să-mi dau seama exact. Cred că s-a întâmplat după vreo 8-9
De fapt, spre un an chiar, după ce am început să fac content serios, da, cam după un an s-a întâmplat. Pentru că am încheiat contractul ăsta cu agenția cu care lucrez acum, HIT, și după câteva luni au început să vină și contractele respective. Deci cumva agenția a avut un rol foarte important, că odată cu tu fiind parte din agenție au venit și proiectele către tine. Da, doar prin agenție au fost. O singură dată am fost contactat în afară, înainte să închei contractul, și după aceea s-a întâmplat totul prin agenție. Și de atunci au început să vină multe proiecte către tine? Da. Surprinzător, au venit multe. Odată cu asta, clar, au venit și primii bani pe care i-ai luat din online. Cum a fost să vezi că câștigi bani din online? A fost o consecință a ceea ce fac. Și lucrul ăsta eu l-am învățat, l-am învățat de la profesoara mea de teatru din liceu, de la care am învățat foarte multe lucruri, ți-am zis. Și ăsta e un lucru valoros pe care l-am învățat de la ea, că atunci când faci ce-ți place și faci bine, cu bucurie, întotdeauna vor veni și bani. Adică eu când eram în liceu, mă gândeam așa pe la început, prin clasa 9-10, până să fac asta, până să întâlnesc persoana respectivă, cum pot să fac eu să ajung să fac bani, să fiu bogat, să bla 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 bla. Și după ce ne-am cunoscut și am vorbit, Mirela o chema, a murit din păcate, nu Dumnezeu să o odihnească, m-a învățat lucrul ăsta. Că atât timp cât tu faci cu bucurie ceea ce faci și te face fericit, banii vor veni. Deci nu este o chestie atât de... Nu pun preț atât de tare pe asta. Vin ca urmare a muncii tale și ai luat-o, ai zis, ok, o să continui să fac asta, prin urmă să vină și bani. Cam cu ce branduri ai colaborat și colaborezi la momentul ăsta? Sunt branduri mari care vin către tine, sunt branduri mai mici? Cum ai văzut asta? Sunt și. Prima mea campanie a fost cu Disney, pe TikTok. Și mă gândeam, frate, eu când eram mic, mă uitam la Disney și așa. Și acum, efectiv, fac o campanie cu ei și mi s-a părut incredibil. Și apoi, au continuat să vină. Am lucrat cu Adidas, Carrefour, Zalando. Branduri mari. Da, TikTok, nu știu să spun acum exact, Valentine's. Cum îți alegi brandurile, proiectele și prin urmare brandurile care să colaborezi? Nu le aleg eu neapărat. Se ocupă agenția să facă, nu știu, negocierea respectivă și după ce aflu de un proiect, eu de obicei nu fac compromisuri. Adică dacă nu-mi place, nu accept. Sunt unele lucruri pe care eu nu vreau să le fac pe online. Și nu pot să fac un compromis să fac ceva doar de dragul unei colaborări sau de dragul banilor. Și atunci am ales să fac colaborările cu branduri cu care m-am simțit bine, în siguranță și să știu că sunt ok eu făcând asta împreună cu brandul respectiv. Pentru că se întâmplă, știi care e chestia, odată ce aduci, oamenii sunt destul de rezistenți la reclame, mai ales pe partea creatorilor de conținut. Și atunci eu a trebuit să mă gândesc dacă reușesc să rezonez cu brandul respectiv și dacă reușesc să-l integrez în contentul meu, pentru că ăsta e scopul, să fie integrat în contentul meu și contentul făcut în așa fel încât să fie tot în genul meu, în stilul meu. Reprezentativ. Da. Și asta am căutat întotdeauna, să găsesc calea de mijloc încât să ne înțelegem și să fie făcut contentul și pentru mine și pentru tine. Te-ai gândit poate că să fie anumite branduri sau anumite categorie de produse, serviciu care nu ai vrea să te asociezi? Ai zis din start, eu nu o să vreau să lucrez cu, nu știu, țigări sau habar n-am. Da, uite, acum că zici, nu m-am gândit niciodată la asta, dar acum că zici, n-aș face niciodată cu o colaborare cu un brand de țigări, n-aș face cu jocuri de noroc, cu lucruri pe care eu nu le fac în viața mea de zi cu zi. Nu știu,
să-ți mai dau exemple, explozibile, habar n-am, chestii din astea extra. Te-ai gândit că inclusiv oamenii care o să vadă asta, adică se duce mai departe pentru ce o să zic oamenii despre mine sau faptul că mă urmez de atâta timp și o să vadă că pun asta dintr-o dată? Păi nu m-am gândit la asta, pentru că n-am luat niciodată în considerare să fac asta. Adică chiar nu m-am gândit că aș face un compromis să fac, să zicem, o reclamă cu un brand de țigări pentru că îmi dau foarte mulți bani și după aia să-mi fac probleme la ce se gândesc oamenii. Întotdeauna a fost mai important pentru mine să fiu ok, să fiu eu ok și să fiu fericit și împăcat cu deciziile pe care le-am luat. Nimic nu cântărește mai greu decât o decizie pe care o iei și nu te regăsești în ea. Și atunci prefer să nu. Vorbeai de echipă și cât de important este suportul ei, agenția care te reprezintă. Vine cu multe beneficii, comparăm poate, nu știu, colegi de IT de brază care se ocupă singuri de ei, inclusiv de la mail-urile, discuțiile, negocierile cu clientul, partea contractuală, facturi și așa mai departe. Cât de mult ajută suportul cât de mult ajutor oferă o agenție? În momentul ăsta pentru mine foarte mult. Adică eu nu știu dacă aș putea să fac fără treaba asta, pentru că lucrez cu niște oameni care sunt specialiști, știu ce trebuie să facă, eu nici măcar nu știu prețurile mele, ale conținutului meu pe online. Ei știu tot și îmi las toată încrederea în ei și norocul meu face ca agenția cu care lucrez și managerul meu să fie un prieten foarte bun de-al meu cu care mă știu dinainte să fac asta. Și atunci încrederea a fost cu atât mai mare că va fi ok să fac asta. Ți-ai lăsat, adică ai avut toată încrederea și de asta și contează ce relație ai cu persoana respectivă, în cazul tău cu managerul care ți-e și prieten, ca să ai încredere să gestioneze proiecte, să-ți negocieze, pentru că tu nu știi exact. Relația cu ei mi se pare cea mai importantă. Și ți-am spus, eu am norocul ăsta să lucrez cu cineva pe care chiar îl cunosc, da. Și ne-am cunoscut și mai bine prin prisma asta și eu nu cred că aș putea să lucrez cu altcineva acum. Pur și simplu suntem o echipă atât de bine legată încât mi se pare perfect așa cum e acum. Deci da, relația e una solidă. Pentru că ai nevoie și am văzut din ce în ce mai mult conținutul, pare că devine din ce în ce mai creativ, dacă vrei, mai bine realizat, mai cinematografic, poate, de multe ori. Te ajută cineva pentru foto, video, să faci totul singur? Cum e în cazul tău? Fac totul singur. Noi oricum suntem o gașcă de prieteni care facem vlog. Suntem 4... să nu greșesc, dacă greșesc nu se supără nimeni. Să iau ăștia de mine, știi cum? Ca și cum ți-a uitat un prieten, l-ai menționat, ai menționat. Suntem o gașcă de vloggeri care oricum ne ajutăm între noi cu conținutul. Deci dacă avem nevoie de un ajutor pe partea de filmare sau așa, întotdeauna apelăm unii la ceilalți și cu mare drag o facem, îți dai seama. Adică e ca și cum, nu știu, e ca și cum mă chem la o bere să filmăm un vlog. Mi se pare același lucru. E o chestie atât de naturală, a devenit o chestie atât de naturală încât oricum mă chem, eu vin să te ajut. Și invers, se întâmplă la fel. Deci vă ajutați între voi, nu aveți nevoie. Da, întotdeauna. În schimb, majoritatea contentului, 90%, îl fac singur, îl editez singur. Așa am pornit și așa mi se pare cel mai bine pentru mine acum. Nu știu, dacă aș face niște producții mai mari, poate, sigur aș avea nevoie de o echipă. Dar deocamdată pentru contentul meu și ca să rămână contentul al meu, vreau să zic, la partea de editat mă refer aici, pentru că asta spune și despre cum ești tu. Felul în care editezi te și reprezintă pe tine. Și pentru că o faci în stilul tău. Și sunt oameni pentru care contează și asta. Să vadă că a rămas stilul tău. Și e greu să găsești pe cineva care să facă ca tine. Și din contentul ăsta pe care îl faci tu și pe care vrei să te reprezinte tot mai mult, din ce ai văzut, oamenilor ce îl place foarte mult să vadă? Uite, raportându-te poate și la număr de likes, la reach-ul pe care îl faci, ce le place din ce faci tu mai mult? Cred că cel mai mult comunității mele îi place să vadă
experiențe de ale mele distrându-mă cu prietenii. Cred că asta le face cea mai mare plăcere și de altfel asta este și plăcerea mea cea mai mare atunci când fac content, să fac content atunci când sunt cu prietenii. Mi se pare cel mai bun content și oricum eu îl văd ca pe un conținut care oricum o să rămână peste câțiva ani și o să ne uităm cu atât de mare bucurie la el și de asta îmi place atât de mult să fac content, nu știu, când merg în excursii, merg în vacanțe cu prietenii, când suntem împreună, să facem lucruri împreună. Mi se pare că e cel mai bine primit și cel mai bine văzut și apreciat și pe de altă parte asta îmi place și mie să fac foarte mult. Și cu comunitatea încerci să ții foarte aproape de ele, răspunzi la mesaje, nu știu, îți scriu în privat, își cer sfaturi, te întreabă unde ai fost, cum a fost în America, spre exemplu, ce ai văzut acolo, ce ți-a plăcut. Da, ți-am zis, oamenii din generația asta sunt foarte curajoși și direcți. Și scriu și în privat și vorbim și în privat și dacă ai zis de sfaturi și așa, dacă reușesc să-i ajut cu orice, sunt unii care descoperă acum niște vloguri pe care le-am făcut eu mai de mult, cu de ce e bine să faci voluntariat sau lucruri de genul ăsta care să-i ajute într-o anumită direcție, poate. Și sunt mulți care, pentru că eu am și zis în vloguri, dacă sunteți dintr-un oraș și vreți să faceți asta, scrieți-mi și găsim o cale să reușiți să faceți. Și sunt oameni care mi-au scris și pe care i-am ajutat să reușească să-și găsească ceea ce voiau ei să facă, dar nu să le găsesc eu, ci să îi ajut pe ei, pentru că ideea e că de ce scrie lumea? Pentru că nu are curaj să facă singură. Și atunci eu încerc să le inspir curajul să facă ei și să-și găsească singuri. Dar tu înțeleg că ești foarte deschis cu ei și le răspunzi, le dai tot fel de sfaturi. E un punct pe care l-ai trasat, ok, mai departe, nu știu, despre asta nu vreau să vorbesc. Mai sunt situații în care întreabă lucruri private, lucruri personale și așa mai departe. Ai trasat un punct până unde vorbești și ce nu vrei să vorbești. Da. Dar lucrul ăsta e de moment. Adică dacă eu nu simt să răspund la un mesaj, de exemplu, nu răspund. Dacă simt că e prea personal pentru mine întrebarea, nu răspund. Dar poate să fie aceeași întrebare peste 2 luni și să mă simt confortabil să răspund, de exemplu. Adică depinde foarte mult de moment și de momentul în care sunt eu atunci, în ziua aia și în momentul respectiv. Asta e adevărul. Adică nu am niște linii trasate de acum și să zic, nu răspund la întrebările astea, nu știu ce. Nu răspund atunci, în momentul ăla. Dacă ne întâlnim pe stradă și mă întrebi, simt obligația să-ți răspund, că suntem într-o conversație față în față. În online te mai și critică pentru ce faci? Sau postări pe care le-ai făcut, poate? Să știi că eu nu primesc atât de multe critici. Sau cel puțin nu mi le fac eu vizibile. Adică în sensul că nu le dau atât de mare atenție dacă sunt. Sigur, dacă e ceva constructiv ce aș putea să mă îmbunătățesc la mine, întotdeauna mă uit și mă gândesc, analizez și poate că încerc să schimb dacă simt și eu nevoia să schimb. Dar dacă e o chestie aruncată așa în jurătură și chestii din astea, nu mă interesează, că nu vorbește despre mine în jurătura respectivă, vorbește despre persoana respectivă și frustrările pe care le are și așa mai departe. Ce alegi să iei din online și ce alegi să lași acolo? Adică? Cu ce vrei tu să duci mai departe? Ce te inspiră? Ce te motivează? Ce vrei să iei ca lucruri bune și mai puțin bune? Te referi la critici? Da, și la tot ce vezi în online, spre exemplu. Te inspiră anumite lucruri pe care te ghidezi, anumite lucruri nu te interesează și clar le lași acolo. Inspirația poate să vină și din online și din offline și sunt lucruri diferite. Din online iau mai mult... Mie îmi place să văd chestii creative în online, care să-mi mobilizeze și mie creierul și să fiu și eu la fel, în continuare. Asta caut și să râd. Asta caut pe online. Lucruri pozitive, care te inspiră. Da, nu prea... negativitatea... Nu știu, nu văd sensul să preiau. Crezi în puterea pe social media și pentru lucruri pozitive, lucruri bune, care să încurajeze, care să ajute? Am văzut, spre exemplu, apropo de asta, și un video pe care tu l-ai făcut în pandemie la început,
pentru medici ca drept mulțumire cu mai mulți prieteni de-ai tăi creatori de conținut? Da, și mi se pare că, cel puțin pentru mine, asta e mare parte din ce înseamnă crearea de conținut online. Ceva ce să inspire alți oameni, cel puțin, uite, despre mine, mie îmi place să cred că sunt omul la care, sau sunt, nu știu, creatorul de conținut, unde tu îți regăsești fericirea, bucuria de a trăi, curajul și energia să faci ce vrei tu. Asta vreau să inspir și cu gândul ăsta, pornind, asta și caut peste tot, și online și offline, și asta îmi place să inspir și eu cumva doar asta văd, oricum, în jurul meu. Nu știu dacă ar căuta lumea lucruri negative, poate să râdă sau să-și alimenteze, nu știu, negativitatea lor sau, nu știu, poate sunt într-o perioadă nefericită a vieților și de asta mă gândesc. Cât de important e să fii tu, să fii autentic în online? Păi, întrebarea asta nu știu dacă are răspuns. Este tot ce contează întotdeauna, nu doar în online, este tot ce contează în viață. Atâta timp cât... Știi care e chestia? Atunci când tu ești... Când tu trăiești... Și asta e un alt lucru pe care l-am învățat de la Mirela, profesoara mea de teatru. Atâta timp cât tu faci totul cu iubire, tot ce te înconjoară, te iubești pe tine, atunci devii tu însuți. Pentru că faci lucrurile care te fac pe tine fericit, lumea te vede așa cum ești tu și așa poți să devii, nu știu, autentic. Asta era întrebarea, nu? Cum poți să faci să fii... Cât de important este să fii tu, să fii autentic. Nu? Da, asta e tot ce contează în general. Nu doar în online. Adică, sau dacă e să luăm pe online, întotdeauna o să vezi că sunt oameni care apar și dispar, iar oamenii care rămân sunt cei care se bucură să facă asta și care așa sunt ei. Pentru că bucuria lor și ceea ce îi face pe ei fericiți și să-și iubească viața și să se iubească pe ei este să facă contentul ăsta, de exemplu, online. Și atunci ei făcând asta vor rămâne acolo, online. Cei care nu iubesc să facă asta, dar o fac pentru alte motive, înseamnă că se mint pe ei, poate, că făcând asta e mai bine că, nu știu, poate să facă bani ușor sau habar n-am, dar o să dispară. Adică sunt oameni care au apărut întotdeauna și au dispărut. Pentru că au venit cu alte motive. Nu pentru motivul împlinirii sufletului lor. Cum a sunat asta? Dar așa e. Așa... Da, așa e. Motivațional. Din ce ai învățat tu și cum a fost pentru tine începutul acesta în online, dacă ar fi să iei lucrurile alea bune, utile, hai să spunem sfaturi pentru cei care acum se apucă sau pentru cine vrea să se apuce de online, ce ai transmite mai departe din ce te-a ajutat pe tine? Aș transmite așa. Dacă simți că asta trebuie să faci tu, asta fă. Și ia-ți un moment cu tine și gândește-te dacă chiar asta îți dorești să faci și dacă asta te-ar face fericit, ai curajul și fă asta, pentru că după ce treci de prag, știi ce se întâmplă? De multe ori lumea are bariera asta de a nu fi criticați, de ce o să spună lumea și așa mai departe. Cum e cu ce o să spună lumea? Da, cum e cu ce o să spună lumea? Până la urmă. Știi că e întrebarea aia. Și la urmă ce a spus lumea? Exact. Deci dacă treci de asta și reușești să faci ceea ce vrei tu, că cel mai important asta e. Gândește-te că tu ești un punct mic pe planeta asta, în universul ăsta, la urma urmei e atât de irelevant încât dacă nu-ți faci viața fericită și dacă nu te împlinești pe tine, ce rost are? Și atunci dacă asta te face fericit, încearcă. Și dacă nu ești sigur de asta, poți să încerci să faci, nu știu, o bucată de conținut pentru tine și prietenii tăi, să vezi cum te simți făcând asta și dacă asta e ceea ce vrei să faci, continuă. Și dacă nu e asta ce vrei să faci, o să-ți găsești drumul până la urmă, la un moment dat.
Sunt foarte mulți care au început în ultimii ani. Industria de la noi a crescut foarte mult. Cum vezi peisajul ăsta? Simți că e o competiție mare, trebuie să te ții la un nivel. Sunt din ce în ce mai mulți creatori de conținut care au început. Unii sunt mari doar pe TikTok, spre exemplu, alții au crescut doar prin YouTube, cum a fost și startul tău. Cum vezi lucrurile? Păi mi se pare normal. Adică suntem generația care ne știm de pe net și ne știm pe net și suntem pe net și atunci mi se pare absolut normal să fie oameni care să facă conținut și să socializeze în felul ăsta. Cumva deschiderea asta atât de mare a internetului ne ajută să ne cunoaștem mai bine noi ca generație față de, să zicem, generația trecută care nu avea acces și te cunoșteai poate față în față cu anumiți oameni și cam atât. Aici descoperi atât de multe lucruri și despre ceilalți, descoperi și alte persoane, descoperi și lucruri pe care nu le știai și la care altfel poate nu că n-aveai acces, dar intră peste tine și dacă nu vrei niște lucruri. Uite, asta mi se pare una dintre... Aici mă refer în special la TikTok. Mi se pare că este platforma, dincolo de toată nebuneala care se întâmplă pe TikTok, chestii, nu știu, negative, mi se pare că este, din punct de vedere educativ, o platformă care... Mi se pare că este o platformă care, pe de o parte, este educativă, pentru că îți furnizează atât de multe informații din atât de multe domenii, încât n-ai cum să treci peste ele cu vederea. Și îți îmbunătățești cunoștințele, adică gândește-te dacă tu nu ai posibilitatea în viața ta să călătorești într-o altă țară, când altfel ai fi știut felul în care glumesc germanii, de exemplu, sau felul în care glumesc englezii, sau cum mănâncă italienii și cum se comportă când ies pe stradă și ce fel de conținut le place lor să facă. N-ai fi știut niciodată lucrurile astea, dar cu ocazia platformei astea descoperi foarte multe lucruri și te îmbogățește pe tine, practic. Dacă știi să iei partea pozitivă și partea asta. Tu ești și reporter și te documentezi zilnic pentru materialele tale. E multă informație. Cum să-ți alegi informația bună și potrivită pentru tine din online, în tot amalgamul ăsta? Cumva este și un avantaj al algoritmilor ăstora care îți recomandă ceea ce te interesează pe tine. Nu știu la ce te referea exact, adică să nu fii atacat de fake news, poate? Și asta poate, da, și cum faci să-ți iei informațiile alea care cu adevărat te ajută și care crezi că sunt utile. E foarte multă informație, ai văzut și tu. În primul rând trebuie să stai, cred eu, la un moment dat și să te gândești care sunt sursele mele cele mai sigure din care eu îmi iau întotdeauna informația corectă. Și întotdeauna, chiar și dacă știi asta, puneți un semn de întrebare și gândește și cu capul tău. Chiar și dacă ți se dă o informație de către cineva în care ai 100% încredere, gândește și cu capul tău și gândește-te cât de utilă ție sau cât de adevărată sau neadevărată e. Compară și cu altceva. Întotdeauna trebuie să compari o informație pe care o iei la prima mână și cu ceea ce spun și alții. Pentru că informația, cred că corectă pentru tine, o găsești căutând în mai multe locuri. Ăsta e. Și făcându-ți propria ta, propriul tău, nu știu dacă adevăr, dar propria ta opinie legată de informația respectivă. Ăsta e lucrul, cred că, nu știu, cel mai ok pe care poți să-l faci. Este un amalgam de informații pe net. Și câteodată când apare ceva, este o nebuneală totală și lumea nebunește când apare ceva revoltător, de exemplu. Nu știu cum a fost faza asta cu benzinăriile la un moment dat. A nebunit lumea, efectiv. Deci, atâta timp cât tu reușești să-ți iei din mai multe locuri și să-ți faci, nu știu, cu gândirea ta critică să-ți faci adevărul tău, atunci poți să fii ok, dar într-adevăr sunt atât de multe încât e copleșitor la un moment dat. Și eu am exercițiul ăsta nu atât de mare, de 3 ani fac asta, dar față de știu cum era înainte și dacă aș fi primit și eu același tip de informații înainte și atunci recomandarea mea de acum
poate fi una bună, cred. Ce urmează pentru tine? Noi platforme? Te-ai gândit să încerci și altceva? Ce ai vrea să faci mai departe? Păi, întotdeauna eu îmi fac cont pe platformele care apar. Te-ai făcut pe BeReal? Da. Dacă vrei putem să facem BeReal, nu l-am făcut încă. Putem să-l facem. Da. Da, întotdeauna mi-a plăcut să intru pe platformele noi și să le descoper și să fiu acolo cu comunitatea care se strânge acolo. E mișto senzația de a fi, atunci când se creează o platformă nouă, de a fi acolo cu primii oameni. Este interesant, cel puțin. Știi, este și asta o plăcere pe care mi-a creat-o profesia asta mea, de a fi primul și a afla primul totul. Și atunci mi se pare interesant să fii acolo printre primii oameni și să descoperiți împreună platforma respectivă. Deci da, ori de câte ori apare o platformă nouă, o să fiu. Ai și alte planuri? Ce urmează pentru tine? Te-ai gândit să crești, să faci altceva, să mai dezvolți anumite lucruri, să te mai apuci de vreo pasiune nouă? Eu am o superstiție și dacă am un plan bine definit în capul meu, nu-mi place să-l zic celorlalți, pentru că mi se pare că nu se întâmplă niciodată și atunci pot să zic că așa sunt făcut eu și că cred că întotdeauna voi face ceva conținut, oricare ar fi el. Poate că la un moment dat se va schimba din conținut video pe internet în altceva și o să fac altceva, dar întotdeauna o să vreau să mă dezvolt și așa am fost eu creat și cred că așa o să și rămân întotdeauna, o să vreau să fac ceva, simt nevoia să fac ceva întotdeauna. Nu prea îmi place să stau. Într-adevăr, îmi place să fiu câteodată acasă și să mă plictisesc, dar dacă nu fac 2 zile ceva, mă mănânc în fund și mă apuc de făcut eu ceva. Găsesc ceva. Deci da, în capul meu am proiecte pe care aș vrea să le fac, dar nu pot să le spun din cauza superstiției. Nu le spune, lasă-le să se întâmple și le vedem după când apar. Mulțumesc tare mult de discuție, Edi. A fost o plăcere. Baftă mai departe. Mulțumesc că m-ai chemat. A durat puțin. Aș mai fi stat. Trece timpul repede. O să vedem proiectele alea după ce se îndeplinesc ele. O să vedem cu siguranță în online. Păi dacă apare în 2023 podcastul, sigur vor fi fost postate sau cum se zice. Vor fi apărut până la momentul ăla. Da. Mersi tare mult. Mersi frumos. Dacă ți-a plăcut și ție povestea din online a lui Edi, like, share și nu uita să urmărești pe canalul de YouTube Maker Studio și poveștile din online ale celorlalți invitați.